Va fi un program bogat. Artiștii plastici, religioși și restauratorii din România, organizând în fiecare an în parteneriat cu Muzeul Național al satului Dimitrie Gusti, sărbătoarea Brezlei lor de ziua patronului artelor frumoase, Sfântul Apostol și Evanghelist Luca. Programul va începe cu o slujbă de pomenire la Biserica Timișeni din Gorj, din Muzeul Satului, unde vor fi pomeniți toți zugravii de subțire și întemeietorii Sindicatului Artelor Frumoase, devenit Uniunea Artiștilor Plastici din România, precum și fondatorii trecuți la cele veșnice ai asociației noastre, Asociația Filiala Artă Plastică Religioasă și Restaurarea Uniunii Artiștilor Plastici din România, precum și regretatul istoric și critic de artă Corneliu Antin, cel care a fost președintele de onoare al filialei noastre și a trecut la cele veșnice în vara acestui an. Ceremonialul religios va fi condus de părintele profesor Florin Șerbănescu, care este consilier patriarhal, membru al filialei noastre, precum și părintele paroh al Bisericii Sfântul Stelian Lucaci din București. Iar după pomenire va avea loc vernisajul expoziției de artă sacră a filialei în foaierul Stal al Muzeului Național al satului Dimitrie Gusti. Selecția lucrărilor expuse a fost realizată de către Comisia Profesională a filialei noastre, Asociația Filială Artă Plastică Religioasă și Restaurare a UAP din România, iar în cadrul expoziției va avea loc și o demonstrație de pictură în diferite tehnici. Astfel, iconarii vor veni în mijlocul publicului, care poate vedea cum se lucrează o icoană în diverse tehnici, respectiv Bogdan Ciobanu, tempera pe lemn, Liviu Dumitrescu, acrilic pe pânză, Mihai Glodeanu, frescă și Gabriel Ungureanu, acrilic pe pânză, acompaniați de elevi ai Liceului de Arte Plastice Nicolae Tonița din București. Curatorii acestei manifestări sunt Liviu Dumitrescu, Cristian Olteanu, președintele filialei noastre, și Florin Ionuț Filip. Printre partenerii media ai Asociația Filială Artă Plastică Religioasă și Restaurarea UAP din România, precum și ai Muzeului Național al satului Dimitrie Gusti, sunt și agenția de presă Internews și ziarul Jurnalul Bucureștiului, pentru care voi face acest film. A consemnat pentru Jurnalul Bucureștiului senior editor Claudiu Victor Gheorghiu. Filmul o scurtă panoramă a lucrărilor din expoziție. Așa cum v-am spus, vor fi și ateliere deschise. Patru icoane aici. Cea cu Sfântul Luca cu scenă este o icoană pictată de mine. E o replică de autor după icoana mea premiată la Palermo în 2006 cu premiu special al criticii, dar nu asta vreau să accentuez, pentru că voi prezenta toate lucrările din expoziție. Și acum am spus, atelierele sunt deja deschise. Elevi de la Liceul Tonița pictează. Este o sală mică pentru atât de multe lucrări valoroase. Tocmai îl au pe Ioan Horatie că îi place o lucrare. Uite, Florin Mihăinescu, e vicepreședinte la filiala noastră, asta o să știți. Alte lucrări de Sfântul Apostol și Evanghelist Luca. Tot din atelier. Aici este fotografia, nu mai fotografia fata, lasă-i cu alții. Hai să vedem alții.
Aceasta este o filatelă dată de mine în 2015 cu Sfântul Apostol și Evanghelist Luca. Aceasta este atmosfera înainte de slujba de Tedeum, care va avea loc la Biserica din Timișeni Gorj. Voi reveni cu alt film ulterior. Suntem în Muzeul Național al satului Dimitrie Gusti. Ne apropiem de Biserica din Timișeni Gorj, unde are loc slujba de Tedeum, așa cum v-am spus mai devreme. Jurnalul Bucureștiului va transmite integral acest eveniment la Biserica Timișeni din Gorj, în Muzeul Național al satului Dimitrie Gusti, oficiată de Părintele Paroh al Bisericii Sfântul Stelian Lucaci, Florian Șerbănescu, consilier patriarhal și membru al filialei noastre. Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 aliluia. Cela ce prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni, toate le chivernisești, și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Unule, ziditorule, odihnește, Doamne, sufletele adormiților, robilor Tăi, că spre Tine nădejdea și-au pus, spre Făcătorul și Ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pre Tine, zici, Liman, Te avem, și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pre care l-ai născut, născătoare de Dumnezeu nenuntită, a credincioșilor mântuire. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Ceata sfinților a aflat izvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin pocăință. Eu sunt oaia cea pierdută, cheamă-mă, Mântuitorule, și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Cei ce pe mielul lui Dumnezeu ați mărturisit și ați fost junghiați ca niște miei, fiind mutați la viața cea neîmbătrânitoare și pururea veșnică sfinților, acelia cu din adinsul mucenicilor vă rugați să ne dăruiască nouă deselegare datorilor. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Cei ce ați umblat pe calea cea strântă și cu chinuri, toți care în viață crucea ca jugul ați luat,
și mie mi-ați urmat cu credință. Veniți de luați darurile care am gătit vouă și cununile cerești. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi dreptările Tale. Chipul slavei Tale celei negrăite sunt, măcar deși port rănile păcatelor. Miluiește zidirea Ta, Stăpâne, și o curățește cu îndurarea Ta, și moștenirea cea dorită dăruiește-mi, făcându-mă pe mine iarăși cetățean al Raiului. Și cu chipul Tău cel dumnezeiesc mai cinstit, iar pentru călcarea poruncii iarăși mai întors în pământ, din care le-am fost luat. La cel după asemănare mă ridică, cu frumusețea cea dintâi, iarăși împodobindu-mă. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Odihnește, Dumnezeule, pre robii Tăi și așează în rai unde cetele sfinților, Doamne. Și drepții ca luminătorii strălucesc, pe adormiții robii Tăi odihnește, trecându-le lor toate greșalele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, preo Dumnezeire întrei străluciri, cu dreaptă credință să o lăudăm strigând. Sfânt ești, Părinte, noi să aflăm raiul, născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Milă Dumnezeu, membri ai Breslei, artiștilor bisericești, adormiți în Domnul, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor, unde drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. În loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a pierit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un bun și de oameni iubitor, Dumnezeule, iartă-i. Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească. Numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul
Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi, Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție mărire înălțăm, împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului, și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea, și în vecii vecilor. Hristoase, sufletele adormiților robilor Tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Adormiților robilor Tăi, membri ai Brestei, artiștilor bisericești, care acum se pomenesc: Marius Bunescu, Cecilia Ștorc, Fritz Ștorc, Constantin Brâncuș, Francis Șirato, Nicolae Tonița, Camil Resu, Teodor Paladi, Olga Greceanu, Eustațiu Stoienescu, Pan Ioanid, Dumitru Serafim, Sabin Pop, Gheorghe Belizarie, Dumitru Belizarie, Gheorghe Vasilescu Popa, Arsenie Boca Protosinghelul, Iosif Keber, Constin Petrescu, Octav Șmighelski, Arutiun Avachian, Varahil Muraru, George Zidaru, Nicolae Stoica, Vasile Pascu, Constantin Negrescu, Gheorghe Vânătoru, Dumitru Guriță, Gheorghe Răducanu, Traian Bilțu Dăncuș, Sebastian Bilțiu Dăncuș, Mircea Anuței, Nicolae Popa, Ion Neagoe, Vasile Blendea, Anastase Damian, Gheorghe Ciobanu, Sofian Boghiu Arhimandritul, Eugen Profeta, Eremia Profeta, Pandele Borină, Samoilă Dan Moisescu, Teodora Spătaru, Mircea Mureșan, Gheorghe Pătrașcu, Ioan Cadar, Adrian Popovici, Constantin Blendea, Gheorghe Ghiță Popescu, Ștefan Constantinescu, Gheorghe Labin, Costin Ioanid, Paul Miracovici, Radu Jora, Petru Achițenie, Simona Chintilă, Ene Braniște Preotul, Irineu Chiorbeja, Arhimandritul, Gheorghe Popescu Vâlcea, Înalt Preasfințitul Eftimie Luca, Ion Frunzeti, Vasile Drăguț, Mihai Drișcu, Olga Bușneag, Teodor Redlov, Mihai Ispir, Emil Lăzărescu, Paul Henri, François Panfil, Eduard Panfil, Dan Hăulică, Eugen Schileru, Marin Tarangul, Radu Ionescu, Alexandru Efremov, Mioara Mocanu, Ionis Tudor, Oana Lazarovici, Cristian Moisescu, arhitect, Cornel Ostahie, Ide Ștefănescu, Carmen Laura Dumitrescu, Cornelia Pilat, Sorin Ulea, Virgil Vătășianu, Dimitrie Gusti, Nicolae Purcărea, Doina Darvaș, Corneliu Antim, cu toate neamurile lor cele adormite. De legătura pusă în orice chip asupra lor, cu care ei înșiși din mânie sau din altă pricină s-au legat pe sine, sau de la arhiereu sau de la altcineva, au suferit o alunecare ca aceasta prin invidia și lucrarea diavolului. Binevoiește prea bunule și mult îndurate, ca sufletele lor să se așeze cu sfinții care din veac au bineplăcuție, iar trupurile să se dea firii celei zidite de tine, că binecuvântat și preaslăvit ești în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfântul Avram, că sfânt ești totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului și dreptului Lazar, cel a patra zi învia din morți,
și pentru rugăciunile Sfântului Apostol și Evanghelist Luca, a căruia pomenire o săvârșim ocrotitor al blestei artiștilor bisericești, și pentru rugăciunile tuturor sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pre noi, ca un bun și de oameni iubitor, sufletele adormiților robilor săi, acum pomeniți, membrii blestei artiștilor bisericești adormiți în Domnul, în corturile drepților să le așeze, amin, în sânul Avram să le odihnească, amin, cu drepții să le numere, amin, iar pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască ca un bun și de oameni iubitor, amin. Pomenire veșnica lor, pomenire și le lor, Doamne, veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lor pomenire, într-o pomenirea lor din neam în neam, și le lor, Doamne, veșnica pomenire, și ne mântuiește pre noi. Amin. Noi nu mai pot, nu mă mai duc, nu mai... Și totuși a făcut-o, s-a dus și a rupt din timpul lui, a făcut eforturi. O să fie un loc greu de umplut, o lipsă greu de trecut cu vederea, deși așa suntem noi oamenii, uităm destul de repede, dar eu cel puțin, pe lângă ceea ce se spune în încheiere, Dumnezeu să-l ierte și să-l odihnească, mă gândesc că ar fi bine ca Dumnezeu sau oamenii să ajute ca acest loc să nu rămână gol în sensul a ceea ce se face, mai ales că ducem atâta lipsă de valori și de oameni care se sacrifică și care vor să facă ceva și pentru ceilalți. Cred că a însemnat foarte mult pentru dumneavoastră, pentru mine și pentru toți artiștii, nu numai cei care l-au cunoscut foarte bine în sensul uman, dar lucrurile pe care le-a făcut și care le-a lăsat în urmă, opera, cărțile scrise, atâtea cuvântări, activitatea jurnalistică și toate vor mai rămâne. Membre la filialei noastre, ne bucurăm că e alături de noi și să mă ierte cei care nu-i menționez, însă vreau să subliniez și echipa de tineri care s-a alăturat la realizarea acestei expoziții în frunte cu plecat asupra de cu toate cele sfinte în acest domeniu. Iată această retrimitere în timp a întregii încărcături emoționale și spirituale reprezentată de pictura, de creația religioasă. Mă aduceți într-un moment foarte complicat pentru societatea românească, în secolul 21. Un secol alert, am trăit în, iată, 16 ani, cât altă dată în 2 secole. Omenirea se îndreaptă în toate direcțiile. La un moment dat ai impresia că asistăm deja la o explozie socială, iar dumneavoastră veniți în această zonă, în acest timp, cu temenicia secolelor, cu răbdarea timpului, cu frumusețea artei, frumusețea creației recreată în ceea ce faceți dumneavoastră cu aceste elemente directe, cu culori luate din pământ și din flori. Și îl rugăm să ne spună câteva cuvinte înainte de a merge să ne binecuvinteze agapa care ne așteaptă pe platoul din fața sălii. Ar trebui să facem un lucru ăsta aici. Eu v-am spus anul trecut niște cuvinte din suflet. Sigur că ăsta este sac fără fund. Eu când m-am dus la teologie,
m-am gândit că abordez un domeniu care este cam așa, sac fără fund. Dar sacul acesta fără fund, pe de altă parte, că e specific antinomiilor bisericești, se cuprinde câteodată niște forme extrem de simple. Profunzimea cea mai adâncă în descoperirea către noi rezidă în forme văzute care sunt față de aceste nemărginiri ale dumnezeirii, sunt forme care pentru noi constituie puntea. Puntea către de ridicare de la chip la asemănare. De fiecare dată când pășesc într-o expoziție din asta dumneavoastră, am acest sentiment al strădanii sub imperiul acelui fior artistic care întotdeauna e frumos, se simte lucrul ăsta, se simte în vibrația penelului în momentul în care fiorul acela artistic stă sub semnul rugăciunii. Am zis și acum pentru Trinitas, pentru postul de televiziune, câteva cuvinte în care am subliniat lucrul acesta. Că, în general, în artă, creația este un dar de la Dumnezeu. Într-un fel, cu totul specific în arta bisericească, trebuie să trăim cu toți acest sentiment al miracolului, care se naște din lucruri mărginite și ne trimite către cele nemărginite. Întotdeauna, fiecare operă din asta, ori o ilustrație de acolo, sau orice icoană ne-am uitat, este o fereastră către cer. Sentimentul acesta mă bucur mult și din ce în ce mai mult când văd că stăruie în conștiința tuturor membrilor prestei noastre de care am vorbit, artiștilor bisericești. Și că probabil se simte cu adevărat faptul că rugăciunea a premers mâini închise spre panou. Da. Se spune că cea mai mare temere a omului nu este frica de moarte, ci frica de a vorbi în public. Deci tragem concluzia că este cel puțin o persoană în sală care ar prefera să moară decât să fie în locul meu. Am spus scurt, vreau doar să prezint câțiva dintre membrii noștri care au avut realizări deosebite de anul trecut, de la sărbătoarea Sfântului Luca, de la ziua Crăciunului. Și o să începem. Domnul Romeo Andronic a primit diploma omagială a Sfinților Martiri Brâncoveni pentru restaurarea culturilor murare de la Mogoșaia. Pentru biserica de la Otopeni, biserica noastră Maicii Domnului, asta mă arătă cită aici. Timpul mai tot antimilvirea. Doamna Elena Murariu a primit anul trecut în vară diploma omagială Sfinți Martiri Brâncoveni. Și am visat ieri că a fost vernisaj, ieri sau alaltă la Buzău, Bienala Internațională Iona Andreescu. A primit 2 premii de excelență, Vasile Pomne Greșteanu. Panoramarea expoziției după vernisajul care a avut loc la Muzeul Național al Statului și atmosfera după vernisaj. În ziua Sfântului Apostol și Evanghelist Luca, 18 octombrie 2016. Pentru Jurnalul Bucureștiului, Claudiu Victor Gheorghiu.